Oamenii cei săraci. Cum te cheamă, soldat? Preda. Malnaiche Preda. Mă întorc și eu acasă, Moș Petrache. Te împușc, mă auzi? Dar ce ți-am făcut? De ce nu plătești? Ce să plătesc? Ce n-am băut? Fără bani nu dau. Cine ți-a cerut fără bani? La mine așa e obiceiul. Cer plata înainte dacă nu cunosc omul. Te-s pățit. Pleacă de aici că te împușc ca pe un câine. Bețivule. Împușcă-mă. Mare cum sunt, nici n-ai nevoie să o ghești. Hai, trage. Nu era pregătită. Ai noroc că ești îmbrăcat soldat. Așa noroc. Marș la secție. Vorbim noi acolo. Hai! Din cârciu m-a mai dat afară că e cârciuma lui. Dar niciun glonț din lume nu e în stare să mă miște din loc. Pornesc sau tragă? Păi asta zic și eu. Trage că nu pornesc. Grijanie mătii de om. Pornește sau tragă? Ce-ai cu mine, mă, de mă jur de mamă? Ce s-am făcut eu, ai? Trage, bă! Eu de aici. De ce nu tragi? Ioane! Ce s-a întâmplat? Băierule, dezertorul ăsta se îmbată și face scandal. Bine, băi, jandarme. Ce fel de lege ai tu de spui minciuni? Uite foaia de lăsare la vatră. Și apoi spuneți dumneavoastră. Arăt eu a om băut? Cine e și de unde vii? Că nu te cunosc. După front. Din urgie. Dar atunci de ce nu te duci la casa ta, omule? Ce cauți aici la crâjmă? De ce vă supărați? Am avut și eu chef să fac cinste într-o zi ca asta. Că eu, boierule, mă întorc acasă după 12 ani. Cum te cheamă? Manlaiche Preda. Și unde ai fost 12 ani? 10 ani la Ognă. Din 907 până în 17. De atunci până acum pe front. Un fleac, boierule.
Nu e așa? Să trăiți. Unde te duci? Acasă, în Mlaștină. Hai, urcă-te pe capră, te lăsăm în drum. Iar tu, ai grijă de hoția de mloară cai. Dacă mă plâng la București, vai de voi. Așa-s boierii. Dar ai crăpă capul în cu Seculea și... Păi dacă nu-i crăpă capul conașului ăsta, aștepta și astăzi moșenirea. Te-a întrebat cineva? Ți-a cerut cineva părerea? Mai bine dă-o, țuică. Dau. Ia. Mulțumesc, nu-i nevoie. Sărut mâna, Coniță. Bună ziua. Ascultă, dacă ai nevoie de ceva, știi unde mă găsești. Unchiul tău s-ar răsuci în mormânt văzând cum te porți cu asasinul lui. Las că știu eu ce fac. Nu sunt așa străin. M-ai uitat, femeie. Eu sunt. Malache. M-am liberat. Am făcut frontul. Acum am venit. Hai, nu mai plânge. Vezi de mâncare. Ia niște bani. Iartă-mă, Malachi, iartă-mă! Iartă-mă, Malachi, n-am putut să te aștept. Mi-a fost greu. Doamne, ce greu mi-a fost! N-am putut să te aștept. Iartă-mă. Cu pământul ce ai făcut? L-ai vândut. Cui?
cerului. Iartă-mă, Malache, iartă-mă! Tu pleacă de aici, auzi? Marș de aici, banditule! Să nu vă mai primi pe aici! Așa, pus în băia la coane! Ce caută bandiții ăștia aici? De ce n-ai grijă? Dobitocule, am să te dau afară! N-am și eu un om de încredere! Ah, vrei să te angajezi la mine? Nu de asta am venit, boierule. Dar pentru ce? Pentru pământul meu. Aha, pământul tău. Să știi că pământul am cumpărat de la nevastă ta. Cu acte în regulă. Dar dacă vrei să lucrezi pentru el... Mă învoiesc, boierule. Foarte bine, mă bucur. Bine. Să mergem, dragă. Neaman Lache, unde înainte te dai cu barda, acum văd că linci. Ascultă-mă, Iordane. Parcă așa te cheamă. Când am plecat, eu n-aveai prea multă minte. Și văd că tot așa ai rămas. Să nu-i judești tu pe alții. Te rog. Ia, te rog. Nu pot să primesc, domn șef. Nu mai îmi spune domn șef. Spune-mi Ioane, că și-o som. Nu pot să primesc, Ioane. Dacă primesc asta, mâine o să vrei să te primesc în casă. Și nu vreau să ne certăm. Spune-mi, de ce ți-e silă de mine? Ce ți-am făcut? Nu mi-ai făcut nimic și nu mi-e silă. Numai că... De ce te-ai oprit? Spune mai departe, totul n-ai. Nu-mi place cum te uiți la mine. Vezi, eu sunt singură, n-am pe nimeni pe lume. Și așa m-am învățat să fac cum mă taie capul. Bine sau rău. Înțelege-mă. Te rog. Nu pot. Ia, te rog. Nu pot. Nu pot să primesc. Mulțumesc. Pot să intru? Da, cum să nu? De ce să nu poți intra? Mă mai ții minte? Cum să nu? Erai legat de tata cu lanțuri. Îi ajutai să meargă. Și mumă ta? S-a prăpădit. Și tu? Așa singură? Singură, Manlache. Iartă-mă, dar nu pot să spun neam, Manlache, deși ai părul albit înainte de vreme. Și poți trăi așa? Cu securea la capăt, se poate. Se poate, de ce să nu se poată? Și singură. Știi de ce am venit eu? Ai venit. Ce-mi pasă de ce ai venit? Am auzit că v-a fătat cățeaua. Soi bun, dacă o fi tot ăla de pe vremuri. Să-mi dai și mie un cățel când or face ochi. Nu-s câini destui la curte? Sunt câinii curții, eu cu slujba.
N-am cu cine schimba o vorbă. Nu vrei să intri? Hai în casă. Și așa. S-a stins prin 1910. De Sfântul Crăciun. N-a avut nimic, n-a bolit, n-a... Odată mi-a zis Manlache, gata. Să nu plângi. Nu plâng, am uitat. Pe urmă l-am îngropat și ți-am scris carte. Nu mai bei? Nu. M-am dezvățat. Nici n-am prea avut vreme să-i prind gustul. Pe urmă, mi se suie la cap. Nu-i nimic, bea. Când ți se suie vinul la cap, uiți. De unde știi? Așa bănuiesc eu, că uiți. Câți ani ai? 25, fată bătrână. De ce nu te-ai măritat? Nu mi-am găsit om. Și jandarm? Ce vrea? Pe mine. Te ții cu el? Eu cu el. Semen cu taică-tu. Crezi? Numai de ți-ar da Dumnezeu o soartă mai bună. Mă cam duc. Am să-ți aduc câinele. Știu eu care îi zice Firicel. Firicel? De ce? Pentru că e rău și al dracului de-aia. Manlache. Ce? Să mai fii. O să viu. După dealul ce la mare velerim și veler, Doamne, răsărit amândru soare, velerim și veler, Doamne, ho, ho! De ce nu mai cânti, mă, băiatul Coș? He? Nu mai știi? Ba. Apoi? Ia ca așa. Dar dacă îți dau un gologan, cânti? Uh-huh. Ia. Ia caban. Dar cânti? Da. E, atunci stai frumos la ce lângă mine și zi. După dealul acela mare, velerim și veler, Doamne, răsărit amândrul, mândru soare, velerim și veler, Doamne. Gata. Gata? Da. Dar al cui ești tu, mă, țăcușor? Al lui Ioana. Aha, al lui Ioana. Mă, dar dacă mă duc eu la mumă ta și zic, mă, Ioana, nu mi-l vinzi mie pe nicușor? Dar mie îmi zice Vasile. Vasile? Frumos nume. Eh, ai vreme, Vasile? Ce zici? Păi de ce, mă? Dă-mi păi de ce, mă, că eu am paraliță, aș cumpăra cioboțele, te-aș da la școală. De ce nu vrei, mă, Vasile? Nu, dă-mi drumul. Parcă eu nu știu că ești Nea Malache, care ai fost la sare. Vasile! Baca! Ți l-am adus. Mă, dar ai venit ca muța, m-ai speriat. Din atâta. Uite, n-am uitat, are ceruguri negru. Manlache, știi ce aș vrea eu? Ce?
Să fie mereu ca acum. Cum adică? Așa, nu știu cum să spun. Ca acum. Ar fi timpul să te măriți. Ia-mă tu. Doamne ferește, ce prostii îți trec în cap. N-am glumit. Nu-ți bate joc de mine. Eu? Eu să-mi bat joc de tine? Ești tu omul de care să-și bată cineva joc? Viața. De ce n-ai mai venit? Ai fi vrut să mai vin? Da. Ia te uită! Ursul a ieșit la iarbă verde. Vezi, fetițo, că după cât a stat la ocnă, să nu vii plângând. Nu prea plâng eu din orice cucoană. Și apoi țărancă sau cucoană, toate trecem prin asta odată. Ei, dar știi că n-ai limba legată? Îmi place această lipsă de prejudecăți. Fiecare judecă cum îl taie capul. Capul face, capul trage. Manlache, cu asta să-i găsi stăpân. Vezi, dacă întârzi, spune-i domnului că sunt la plimbare, pe deal. Ce-ai rămas așa? Frumoasă. Să mergem. E târziu. Nu treci pe la mine? Rusandu, nu-ți bate joc. Nu-mi bat joc. Așa să mă ajute Dumnezeu, că nu-mi bat. Ușor, mă. Încotro. Ce? Je ne sais pas, chérie. Asta n-aș fi crezut. Eu m-am lache. Credeam că să le fii de ajutor. Iordane, nu mă zădere. Că sunt eu aici, să nu mai încerci. Că data viitoare dau. Dar nu mai dau cu pumnul. Du-te. Da. Mă duc. Mă duc. Bogdan prost. Bogdan prost. Tâlhari, și noi aici singuri, în pustietatea asta. Crezi că Malache e înțeles cu ei? Nu i-a chemat chiar el? Poate sunt cunoscuții lui din Ocna. Ia, mai taci! Malache! Uite, deschide! Cine? Eu, conașule, Malache. Ce s-a întâmplat? Nimica. Câinii. Ca nebunii. Nu vă temeți. Culcați-vă. Câinii au și ei viserele și latră ce să fac. Noapte bună.
Stai tu aici, că vreau să văd mai de aproape. Câinele când turbează de prea mult, bine iese la drum. Te duci la Ibovnic? Da, domn șef, la Ibovnicul meu. Nu e numai al tău, că a pus cu coana ochii pe el. Luxane, dragă, vezi să n-ajungi de răsul satului, că oricum ești fată săracă și... Nu mai sunt fată de mult, domn șef. Și știi ce? Lasă satul să mai râdă și el, că și așa are necazuri destule. Și mai știi ceva? Vezi-ți de treburile dumitale. Să nu-ți pară rău mai târziu. Leon. Oui, chérie. De ce ai venit pe vremea asta? Ți-am spus că vin. Așa aș vrea și eu să călăresc o dată pe câmpuri, pe dealuri, să chiui într-una. Bine, dacă îți rupe oasele, să nu plângi. Ai văzut-o pe mine plângând? Nu. Ce-i drept, nu. Mă, fată, ce ți-a venit ție să-ți legi zilele de unul ca mine? Asta e treaba mea. De ce trebuie să le știi tu pe toate? Ce furtună e afară. Noapte tocmai bună pentru tâlhari. Și pentru altceva. Unde te duci, Eri? La dracu! Ce e cu coana? Nimic. N-are somn. Mai dă-o dracului, știi? Draga mea, faptul că frecventezi grajdurile n-ar trebui să te facă să le folosești limbajul. Bate, mate! M-am săturat, înțelegi? M-a adus aici, în găul ăsta, să mă îngrop! Să mă îngrop aici! De ce? De ce? De ce? De ce? Merde! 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 Toată ziua cu râdarii, cu neguțătorii tăi care pot, nu mai sub. Nu mai suport! Nu mai suport! M-am săturat! M-am săturat! Nu mai suport! Iartă-mă, draga mea! Draga mea, iartă-mă! Iartă-mă! Seama, sigur, ai avut dreptate. Ne pierdem anii cei mai frumoși aici și plecăm unde vrei tu. Plecăm la București, dacă vrei. Sau plecăm la Paris. La Paris, draga mea. Ce idiot am fost, la Paris. Cum de nu m-am gândit? Plecăm la Paris.
Zice că la Paris Boel a câștigat o grămadă de bani la ruletă. Așa e în viață. Bani la bani trage. Nu mai e de viață. Bine v-am găsit. Bine ați venit. Să rămână, Conașule. Să rămână, Conita. Conita. Bună ziua. Vino cu mine. Sărut mâna. Bună ziua. Bună ziua. Oricum, după un an, e bine să fii iar acasă. Chiar aici, în pustietatea asta. Ui, șeri. Cunoști camera asta? Da. Am ținut așa timp de 13 ani. Ca să nu uit ce ați făcut atunci, în 1907, când l-ați omorât pe unchii meu. Voi ați uitat. Care noi, boierule? Ei care au murit în timpul răscoalei, în Ogne sau mai târziu pe front? Satul. Satul. Ce-a mai rămas din el? Bătrân, muier și câțiva copii. Dar tu ai uitat? Nu. Ești sincer, îmi place. De altfel mi-am dat seama imediat, de aia te-am angajat. Cât am fost la Paris, ai muncit foarte bine. Sunt mulțumit. Eh, de mâine, ardem totul. Aducem mobilă nouă, uităm totul. Te-am iertat. Nu te bucuri? Dar cum voiala, cum rămâne, boierule? Care-mi voiala? Cu pământul. Pământul pe care mi l-ați luat de la muiere când eram la Ogna. Și eu care vreau să te fac omul meu de încredere. Ai grijă, Malnache, să n-ajungi iar la Ogna. Cum mi-o fi osânda, boierule? Atunci mâine mai curățăm odaia. Și te rog, nu exagera. Fii liniștit. Ai și tu grijă de tine. Nu vrei să vă duc eu, Conașule? Nu mulțumesc, tu ai grijă de casă. Mă întorc mâine pe la ora prânzului. Orvar, șerii. Pe mâine la prânz. Hai, hai. Haide. Hai. Hai, hai, hai. Și acum, măi frate, să-l dăm în gât pe dumnealui Malnache. Boier, boier, dar proști. Prea sigur de ei. Când te uiți la cucoană, orb să fii și tu vezi că iar călcâiele după ochii lui Malnache. Domn șef, numai să nu iasă cu bedea. Să iasă, fiule, să iasă, asta și vreau. Că ne-am mâncat ficații. Ruxandu, fată, câteodată tare îmi pare rău că nu m-a hărăzit Dumnezeu cu glas. Să cânt și eu odată. Aud cântecul în cap, parcă sunt glasuri de îngeri. Și când dau să cânt, fug câine din șapte sate. Malnache. Ce? Nimic. Ție ți-e bine cu mine? Doamne ferește. De ce-ți veni? Bine? Malnache. Eu am rămas grea.
Mai încolo. Mai încolo să le auzi cum mișcă. Acum n-are decât 4 luni. De ce nu mi-ai spus? Nu venise vremea să-ți spun. Dumnezeu să te binecuvânteze, Rusal. Dirigel. Bună ziua, domnule procuror. Dânsul vă va da explicațiile necesare. Da, sunt jandarmul Ion, șef de post. Am găsit victima plină de sânge cu secure alături. Tocmai mă pregăteam să... Pe la ce ora? Pe la 4 dimineața. Bănuiala cade pe un fost ognaș. Bine. Să mergem atunci acolo, da? La o parte, hai. Faceți loc, faceți loc. Ce e? Ce s-a întâmplat? L-a omorât pe boier! Toți te bănuiesc pe tine! Fugi! Întoarce-te la perete și mâinile sus. Ele, domnule procuror, tocmai se pregătea să fugă. Dumneata l-a omorât pe domn Părianu? Nu l-am omorât eu. Atunci unde ai fost azi noapte între 12 și 4? A, te mir că știu. Noi știm tot, ma. Tot. Uitați-vă la bocancii lui, domnule procuror. Cine mai are o asemenea măsură? Chiar urmele de lângă mort. Nu te cheamă Reda Manlache? Thank you.
Mai e una pe partea alta. Să nu trageți, îl vreau viu. Moș Petrache, a trecut careva azi noapte? Nu, n-a trecut nimeni. Nu se poate. Păi dacă spun eu, toată noaptea n-am dormit, că am așteptat un marfar. Și când s-a crăpat de ziua, eram la barieră. Dar niște găzari n-ai văzut? Ba da, dar la altă ieri. Au trecut către sat. Nu s-au întors? Nu. Alt drum de căruță nu e. Ba ar mai fi. E unul care face hăisa pe Valea lui Colac și altul pe partea aia altă. Da-ți drumuri rele. Ce-ai rămas așa pălit, mă băieți? Thank you.
Muș Petrache. Malache. Eu. Muș Petrache, Muș Petrache. Hai înăuntru, ți-o fi foame. Păi o fi bine? Las, că am învățat și eu ce-i bine și ce-i rău. Toată ziua bag jandarmii drumurile. Doar te-o rafla. Stai acolo. Dacă asta mi-e o sânda, fie. Dacă așa e o sânda, de ce nu te duci să te dai pe mâna lor? Pentru ce, Moș Petrache? Ia ca vorbă. Pentru ce te caută? Pe nedrept mă caută. E, bă, băiete, dacă stai și le cauți bine, multe sunt pe nedrept pe lumea asta. Cu unul leon, mare ticălos. Te uitai la el, ziceai că e înger și el fiară. Ca și unchi sau pe care l-ai... Că aș chiar nu sare departe de trunchi. Știi că i-am fost argat un timp. Aveam fată frumoasă și am vrut și eu să pun mâna pe topor. Dar n-am avut puterea. Și dacă s-a făcut dreptate, apoi asta acum, tu ai făcut-o. Ca și atunci. Moș Petrache, nu l-am omorât eu. Ai făcut bine că nu i-ai luat banii. S-au găsit în pocritul trăsurii. Era și ret păcătosul, nu-i purtam portofel. Dar nu l-am omorât eu, Moș Petrache. Nu pricepi? Nu mă crezi. Atunci ăla, care l-a omorât. Ți-au găsit urmele bocancilor lângă mort. Am fost lângă el, dar am ajuns prea târziu. Trăgea să moară. Când m-am apropiat, și-a dat sufletul. Ucigașul a fugit. Firicel, câinele meu, s-a luat după el și nu s-a mai întors. Nu l-a omorât. Pe câine vreau să zic. Că nu l-am găsit. Eu sunt. Nu te speria. Să nu țipi. Lasă-mă! Nu! Rosandra, știi că țin la tine. Nu! Rosandra, fac totul pentru tine. Nu! Eu, mă, băiete. Stai liniștit. Odihnește-te, ca să prinzi puteri. Moș Petrache, te rog eu ca pe Hristos. Du-te în sat, la Rusandra lui Țigău. Și spune că sunt nevinovat și că nu mă las, până nu dovedesc adevărul. Și mai spune că o să mă ascund în munți, la Bădin Ciobanu. Știu eu dacă e bine, Malachi. Să nu-mi ia urmă. Dacă nu vrei, mă duc eu. Și chiar dacă vor prinde jandarmii, cel puțin să știu că a rămas pe lumea asta măcar un suflet, care știe că sunt nevinovat. Pentru ce am fost vinovat, am plătit, Moș Petrache. N-ai fost vinovat atunci. Dar dacă spui, ia că dimineața mă duc.
A venit iarna cam de vreme, anul ăsta peste noi. Tu ești bolnavă? Nu. Măi, fată, nu-i vinovat. Nu-i auzi? Crede-mă, Manlache n-a ucis. Și dacă a ucis ce? Tot omul meu e. Ce a omorât un om sărac? Nu vorbi cu păcat. N-a omorât pe nimeni. E sus în munte, la stâna lui Bădin, dacă o știi. M-a rugat să vin să spui. Am să viu. Pe preda ăsta, eu îl cunosc. Monșer, urmele lângă cadavru, urme. Jandarmul vede imediat întorcându-se după crimă. Și cum mă, de ce a fugit? Poate nu are credere în justiția noastră. Un criminal nu are încredere în justiție. Să fim serioși. Eu zic să punem mâna pe Elviu sau morci, gata, închidem dosarul. Nu, domnule, nu închidem niciun dosar. După informațiile mele, doi găzani într-un sat vecin au cheltuit o sumă de bani nejustificată. E, dar lucrul meu nu i s-au furat bani. Exact, înseamnă că cineva i-a plătit pe găzari pentru o anumită faptă. Dar ce altă dovadă ai împotriva lui? Toporul. Cine adică să-i fi plătit? Poate chiar madame Părianu, singura moștenitoare. Ați mai mușcat odată în ciment ce v-ați vârlit aici? În marmură, nu în ciment. Ăsta e toporul cu care l-a omorât. N-a dat cu tăișul, a dat cu muchea. Ce ninsare, domn. Ce părere ai de omor, moșule? Ei, păi eu așa gândesc, că dacă era dumneata cu armonicelul ăsta atunci când s-a întâmplat, bine ar fi fost. Cum te cheamă, moșule? Petrache. Ce meserie îmbârtești și câți ani ai? N-ai eu, pane, am vrut să ajung om mare, dar n-a ieșit cum am dorit, că am rămas la barieră. Dar să-l mai mare la barieră, cantonier. În privință la anii mei de acum înainte, cam puțin. Îl cunoști pe Malache Preda? Nu, domnule. De când s-a întors, l-ai văzut? Nu, domnule. Dar pe Bovnica lui o cunoști? Da. Chiar acum vin de la ea. E bolnavă. De conul Leon ce zici? Om frumos și bun. La înfățișare. Nu mai la înfățișare? Deci are omul pe dinăuntru numai Dumnezeu știe, că el le judecă pe toate. Și pe lumea e lasă, dacă o fi. Avea ceva dușmani? Ca tot omul. Știi care sunt? De. Poate tocmai pe cei care nu-i bănuia. Poate și Manlache Preda. Nu pot să știu. Sunt om bătrân. Și cine spune că bătrânețea e înțeleaptă, ăla e prost. Omul așa cum se naște de la început, așa rămâne. Bine, mă șpet. Asta e securia cu care l-a luat. Da, n-a dat cu tăișa, dar cu mult. Voi cunoașteți pe un cantonier, unul Petrache? Da. Mergem mâine să-i facem o perfecție. Moșule, să citești ziarele din București, să-ți vezi poza. Da, iau și cu vodă.
Rusando! Unde e Rusanda? De ce nu răspundeți? Unde e? Unde am întrebat? Unde e la uși? Rusanda! Dă-te prins! Malache! Tu de mâna mea ai să mor, mă. Ce vă uitați la mine, mă? Luați-o înainte. Așteptați să treacă trenul. Vreau viu, domnule, înțeles? Viu. I-ați scăpat, bă! I-ați scăpat! Jos! Să ie! Taci! Mai bine înconjurăm Laștina și așteptăm. N-au cum să scape. Mă, băiete, tu ești rănit rău, mă. Nu trebuie să dormi. De ce? Dacă dormi, te ia fierbi în salaș. Aiurieți. Te doare? Bă. Mă, lasă-ți, Oleg. Hai, leagă. Nu te-ai dat. Și mai scoși pe mine din ghearele lor. Aleg. Ca pe un cățelandru, așa vă purtai. S-ar fi prit mai bine la gherlă. N-am făcut nimic, de ce să mă aducă la gherlă? Tot așa gândeai și în 907. N-ai uitat. La sare, până și chipul muierii l-am uitat. Dar cum te-ai rupt atunci de noi, n-am să uit. De ce ai făcut focul? Nu, n-ai grijă. Fumul nu se vede noaptea. Cât despre foc aici în stufăriș? Nu știam că e așa. Ce? Când te duci de pe curva asta de lună, te duci prin pereți de sare albă și te tot duci, dar nu știi dacă e în sus sau în jos. Mă, băiete, lasă-mă să mă duc la o specierie, să aduc niște leacuri. Stai aici. Mă, băieți, a început rana să o oblintească. Trebuie spart. Lasă-mă să mă duc. Dumnezeii mătii de câine rău și bătrân. Vrei să mă vinzai ca să-ți aperi căcăcioasa ta de viață? Băi, Iuda, ai fost în 1907 și cu ce te-ai ales? Măi, omule. Din cauza lor ca tine am umplut noi ognele. Și acum vrei să mă vinzai? Nu, nenicule. Ai să stai cu mine aici până crăp.
Pe urmă fă ce vrei. Mă îngrop sau mă dai la câini. Dar până atunci, rămâi cu mine aici. Uite așa, până grăb. Nu, băi. Mă, tată, mă. Mă, Malachi. Mă. Aoleu. Au. Mă, tată, mă. Mă, băieți, Malachi, mă. Doamne Dumnezeule. Doctorii, să nu-ți fie frică, că nu te vând. N-am vândut pe nimeni niciodată, mă auzi? Auzi, bă, băiete, nici atunci nu v-am vândut, mă. Auzi, bă, nu v-am vândut. Mă, tu nu trebuie să mori, auzi? Malachi, mă, băiatule, mă. Mă, mă duc, mă. Mă duc. Să nu ne scape. A luat după drum. După el. Ce faci mai aici? Nu se vede. Uite ce e cu mine să nu vorbești obraznic, aici îți putrezesc oasele. Cum te cheamă? Vasil. Și mai cum? Asandi. Asandi Vasil. Uite ce e, bă. Uite, domnule, ce surpriză. Și de unde ești, matale, deloc? La Hanul Conaci, dar sunt surat la Cudalbi. Și ce cauți pe aici? Păi nu s-o văzut? Cunoști un cantonier pe Trachisava?
Petrache? Da. Știu eu. Cunosc mai mulți de-al de Petrache, dar de ăsta nu mi-aduc aminte. Lasă că te fac eu să-ți aduci aminte. Dar de unul Manlache Preda ai auzit? Manlache? Mhm. Ăsta la Ocne, săracu. A fost și o să mai întoarcă. Dar deocamdată e pe aici, pe undeva. Și fii mata bun. Și spune cam pe unde o fi. Păi eu nu l-am mai văzut de când era Flăcău. Ascultă, nenorocitule, să nu-ți bagi joc de mine că te fac praf, pricepi? Să-mi spui unde-i Malachi Preda? Nu știu, domn jandar. Ba știi? Că tu l-ai ascuns de când l-a omorât pe boier. L-o fi ascuns Dumnezeu, domn jandar. Ba tu l-ai ascuns că pe tine te cheam Petrache Zava. Și să nu spui că nu te cheam așa, că pe eu ți-s nașul. Apoi văd că oricum aș întoarce tot nașa în rămâi. Spui adevărat, trahatule, ori nu spui? Spui. Zii. Spui că nu știu. Aoleu. Aoleu. Toți! Acu știi? Nu știu. Ridicați-l! Ridicați-l că se preface. Ai văzut ce pățești, bă? Dacă nu răspunzi... Apoi, dacă îmi cer să spui tocmai ce vrei, dumneata, atunci de ce să mă mai întrebi? Zic că am spus și gata. Dumnezeie, măte de bestie! Să-mi duci la judecător! O să spui el acolo și ce-a văzut în pântecele măsii. Zici că nu te cheamă Petrache, ai? Destul, lasă-l. Aduce-ți femeie. Du-te, bă. E limpede. De ce l-ai mințit pe plutonier, mă, ticălosule? Domn judecător, spun tot cum a fost. Dacă mă tale, mă lași pe urmă să mă odinesc. Bine, hai spune. Eu l-am omorât pe boier. Atunci de ce nu i-ai luat banii? Pentru că nu mi-era mie numai de banii lui. Pe urmă, chiar dacă aș fi vrut, nu m-a lăsat Manlache. Ce căuta acolo, Ocnașul? Ce e tovarăși cu tine? La ce aveți cu el de tot îi spuneți Ocnașul? Și ai spășit pedeapsa. De ce mi-i spuneți soldatul sau Manlache? Nu schimba vorba. Răspunde la întrebare. Nu. Nu eram tovarăși cu el. Păcatul lui a fost să treacă tocmai atunci pe acolo. A auzit zarvă și a dat goana către noi. Când l-am văzut că vine, am fugit prin pădure și m-am dus acasă. De ce a fugit Manlache dacă nu era vinovat? Auzi că îl bănuiește toată lumea și a fost frică. Adică tu l-ai recunoscut pe el și el pe tine nu? Cum dracu vine asta? Doamne iartă-mă, dar cine nu l-ar recunoaște pe Manlache? De ce l-ai ascuns? Păi, domnule judecător, eu știam că el nu e vinovat. Puteam să-l las să pătimească pe nedrept în locul meu. De ce te-ai scos de mâinile jandarmilor? El a crezut săracul că m-ați ridicat din cauza lui. Și unde e el acum? La voie, Nicol. L-am trimis eu. Știam că o să mă prindeți. Nu vă mirați, domnule procuror. Este un obicei în familia mea să se poarte doliu alb. Vă rog să mă scuzați că... Nu vă formalizați. Să intrăm direct în subiect. E destul de neplăcut pentru mine, dar sper că mă veți înțelege. Există afirmații că între dumneavoastră și Manlache Preda ar fi existat unele relații personale.
Vreți să insinuați că mă culcam cu el? Nu, doamnă. Eu nu insinuez niciodată nimic. Mă bucur. Pentru că, în caz contrariu, aș fi fost nevoită să mă adresez superiorilor dumitale. Și ca să vă răspund la întrebare, nu. Din acel punct de vedere, n-am a mă plânge de asasin. Vreți să spuneți de ce-l bănuit, doamnă? Nu mă pricep la justiție. Și totuși, domnule procuror, despre altceva n-am putea discuta. Și totuși, ce va determina să afirmați că Malache Preda este asasinul? Intuiția. Da, dar justiția se conduce după fapte, dovezi. Treaba dumneavoastră. Dumneata? Cu domnul procuror, Marian. Altădată, când intri într-o casă străină, bați la ușă și cer permisiunea proprietarului, stai de vorbă cu mine. Vă rog să mă iertați. Ce formalist sunteți. Bine. Stimată doamnă, vă rog să mă scuzați. Acest caz începe să lămurească. Într-adevăr? Da, așa se pare. Să rămâne. Bună ziua. Ai văzut, colega, că n-ai avut dreptate? Fără presupuneri și fără complicații, o palmă, două și a mărturisit. Acum rămâne să punem mâna pe Manlache, să dovedim complicitatea și gata. Hai, luați. Mișcă-l, mișcă. Ce-i, moșule? Nu mai puneți oamenii pe drum, că și așa nu mai găsește nimeni. Cum? Nu-l mai găsește nimeni pe Malache. De ce? Pentru că l-am omorât eu. Ia auzi, domnule. Balade și idile, viața la țară și ia uite ce fac. Niște criminale astea sunt, să omoare și între ei. Ăsta minte, domn judecător. Cum poate un moșneac ca dumneata să omoare un uriaș ca Malache? Cuțitul. Ce cuțit? E plin de sângele lui Malache. E sânge. Și cum l-ai omorât? În somn. De ce, mă? Am apucat să-i spun că am omorât pe boier și a vrut să vii să mă vândă. Și l-ai îngropat? L-am tărit în mlaștină și l-am lăsat acolo. Să-l înghita apa, așa cum știe. Mergeți cu grijă să nu ne audă. Ce faceți, mă? După aceea să ne scape și asta. De ce ai tras, mă, dăbitocule? După el. Stai, mă! Stai, mă, n-auzi! Crezi tu că scap de mine? Ridicați-l! Când te-ai emoții, te omor aici pe loc, ticălosule. Hai mișcă și arată unde te ascunzi. E aici, domn judecător. Pe aproape. Stai. Thank you.
Ache? Eu, Bădile. Tu ești? Eu. Ce ai pățit la mână? M-au rănit. Flămând? Nu știu. Hai în stână. Ți-o-i pune mămăliga în față și vedea dacă ți-e foame ori nu. Cum faci tu, măi omule, de să leagă toate relele de tine? Păi de unde să știu eu? Da, acolo jos așa e. Aici altfel. Vine ursul și apucă prada. Dacă ești vrednic, îl alungi, dacă nu, își iau aia și gata, pe drept. Ăla e urs, fiare cinstită, nu e om. Când cobori? Mâine. Îți lase mai un paici, îți lase și câteva mioare și până în primăvară îți mai trimite. N-avea grijă, știu eu cum. Vezi să nu dai de vreun necaz. Tu n-ai face la fel? Nu știu. Rău dacă nu mai știi. Mai vrei ceva, spune. O știi pe Rusanda? Da. Spune-i că stau aici până în primăvară, când o să încerc să-mi fac dreptate. Bine, îi spun. Steaua sus răsare, ca o taină mare, steaua strălucește și lumii vestește, și lumii vestește. A venit și rahatul ăsta de apă. Ai încurcat-o, Bobincă. Dacă medicul legist constată că a murit în bătaie, te-ai aranjat. Nu, domnule judecător. Eu am vrut numai să făcea bine bunul. Bă, că e el, bă, că nu e el. Și știți, dumneavoastră, cum e cu avocați. Că dintr-o chichiță lungește procesul. Eu atât am vrut. Să spună clar. Mă înțelegeți? Mai tai, dracu, de gură. Alo, da. Ați și aflat? Da, sigur. Sigur. Ne vedem acolo peste oră. Bine. Și mai știe cineva, mă? Nimeni. Doar eu și Ion, care era cu mine. Apoi am închis celula și am luat cheia. Peste o oră sosesc la fața locului cu domnul procuror Marian. Așa că bagă bine la cap ce spun acum. Moșul a căzut pe scări când plecați de la tribunal. Așa e? Așa e. Avem și martori. Căzând s-a lovit, de-aia are semnele aia pe față. Voi l-ați dus în celulă. Și când v-ați întors ca să-l duceți la medic, l-ați găsit spânzurat, mă. Ai înțeles? S-a spânzurat singur. Hai să vezi tu, dracu, cu ce.
Dar de unde a avut funia? Nu știu să trăiți. Poate a furat-o ieri dimineață când a ajutat la curățirea closetelor. Culcați-le aici. Hai, pune mâna. Cine l-a desfigurat așa? A căzut pe scări, azi dimineață, când l-am coborât la instrucție. Poate de teamă, poate remușcările. Treaba lui, s-a spânzurat. Că despre neglijența dumitale stăm noi de vorbă, să știi? Acum cazul e închis, clasat. Dumnezeu să ierte pe toți, dacă poate. Pentru dumneata, colega, am o veste bună. Numirea dumitale la București, sau mai bine zis, renumire. Să nu mă crezi idiot, domnule coleg. N-aș vrea să rămâi cu impresia. Cei doi agenți ai mei au urmărit-o pe Ibovnica lui Manlache. Cunosc locul unde s-au ascuns în munți. Moșul nu mai poate vorbi. Și din ce a spus el, nu cred o vorbă. Și ce vrei să faci? Să mă duc la Malachi. Asta e curată nebunie. Cu numirea pentru București în buzunar, vrei să cutreieri munții în căutarea unui ognaș? Lasă măcar să treacă sărbătorile. Nu. Plecăm chiar acum. Pregătiți-vă de plecare. Acum? În ajunul Crăciunului? Da. Și eu ce să fac? Să merg cu dumneata? Asta nu intră în atribuțiile dumneavoastră. Tu să aștept aici. Da. Asta intră în atribuțiile dumneavoastră, să așteptați aici. Luați-vă mantale și plecăm. La ordine, domnule procuror. Măi, Ioane, tu cunoști drumul? Da, domn plutonier, ăsta e. Drept înainte, spre vârf. Eu i-am făcut și jucării. Cum îl botezăm? Cum vrei tu. Pe tata nu l-am cunoscut. Îl chema Vasile. Frumos nume. Și pe tata. Ce potriveală. Vezi că uitase. Dar ce e cu tine? Manlache. M-au luat durerile înainte de vreme. O fi din cauza oboselii. Să-ți dau să mănânci ceva. Domn procuror! Domn procuror! Domn procuror! Domn procuror! Să ne întoarcem, că nu mai pot. Nici dumneavoastră nu mai puteți. Thank you.
că nu mai pot. Tu tremuri. Se frig? Manlache, strigă cineva. Ți s-a părut. E vântul. E cineva afară. Te strigă cineva. Nu e nimeni. Fii liniștită. Rusando! Rusando, mă auzi? Rusando! Rusando! Nu mă lăsa. Ai grijă. Rusando! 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 Te duc! Să nu-ți fie frică! Te duc jos!
Rusando! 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 Curaj! Am ajuns! Malache, am uitat să spun. Jandarmul Ion a vrut să... și m-a lovit. Mă, fată, nu înțeleg ce vrei să spui. Rusandă! Rusandro! Rusandro! Rusandro, n-auzi? Rusandro! Ce? Rusandro, ce? Malache! Malache, nasc! Stai, liniștește-te. Ți-aduc o femeie. Thank you.
Dumnezeu să-l ierte. Domnul să-l odihnească. Ce om bun era. Las că și-a găsit madame înlocuitor. Gurile rele spun că ea l-ar fi plătit pe ucigaș. La atâta avere cred și eu. Bietul conul Leon, ce s-ar fi așteptat? Tânăr, cu situație, uitați-vă ce casă are. Și o nevastă superbă. Cât privește pe procurorul Marian, era nebun, domn. Auzi, dumneata, în plin vis că o să te urci în vârful muntelui. Eu cred altceva, că dumnealui a avut un șagren de amur și s-a sinucis. Că alte explicații o minte sănătoasă nu poate găsi. Păcat. Era de o mare distinție. Distinție? Ce distinție? Era nebun, scumpă doamnă. Să rămână. Mersi. Dumnezeu să-l ierte. Sfintele noastre date. Și totuși, domnule judecător, nu aveți impresia că povestea cu Manlache Preda și cu procurorul Marian prea pare a Jean Valjean și Javert? Vedeți, dumneavoastră, din punct de vedere juridic, lucrurile sunt clare. Petrac este criminalul, mărturisit și de necontestat. Dar există și un dar. Colegul meu, Dumnezeu să-l ierte, a lăsat niște note din care rezultă că ucigașul ar fi un oarecare găzar. Și? Din curiozitate profesională l-am căutat, dar e mor și el. Mușcat de un câine sălbăticit, care țăranii spun că ar fi fost câinele lui Manlache Preda. Și cu Manlache Preda, ce s-a întâmplat? E fugit. S-a pus un premiu pe capul lui, acum îl caută jandarmii pe undeva prin munți. Grișania ei de lume.